Avem aviz favorabil al comisiilor reunite. Dacă mai sunt alte discuții, dacă nu, votăm acum. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2016. După ce am parcurs perioada de transparență și de dezbatere publică, proiectul de hotărâre privind taxele și impozitele locale pe anul 2016 vă este supus aprobării. Vreau să vă menționez că două componente importante. O componentă este cuantumul, respectiv procentul pe care îl aplicăm pentru impozitare la persoanele juridice. Și așa cum am promis acum un an, când am scăzut de la 1,5% la 1,4%, în acest an facem următorul pas spre 1,3%. Așadar, se mai reduce încă o treaptă procentul pentru persoanele juridice. La persoanele fizice, Municipiul Baia Mare vă propun să nu aplicăm niciun fel de majorare care aparține sau este în atributul autorității locale. Avem posibilitatea, prin lege, ca noi, autoritatea locală, să majorăm în plus față de ceea ce face guvernul prin codul fiscal. Nu facem acest lucru și vă propun să nu facem nici în acest an acest lucru. Municipiul Baia Mare, menținându-se pe același trend de și bună practică de a păstra impozitele la nivelul la care ne este minim permis. Pentru că eu consider că inclusiv printr-o mai bună colectare putem să suplimentăm veniturile și nu neapărat printr-o mai mare impozitare. Important este că putem, pentru persoanele juridice, cei care oferă și locuri de muncă, cei care oferă salarii, cei care oferă dezvoltare, să putem face cel puțin un gest și gradual, treptat, în fiecare an să putem să ajungem spre o zonă de 1%, 0,8%, acolo ar fi ideal. Dar, deocamdată, de la 1,5 am ajuns la 1,3 și ne ținem de cuvânt. Avem avizele favorabile din partea celor trei comisii pentru acest proiect de hotărâre. Dacă mai sunt alte discuții, dacă nu, votăm acum. Voturi pentru. Proiectul a fost adoptat. Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind cooperarea între Municipiul Baia Mare și Fundația Baia Mare 2021 în scopul realizării în comun a acțiunii Capitala Europeană a Culturii CEAC 2021. Avem aviz favorabil din partea comisiilor reunite. Aici, domnul președinte, aici avem un deviz în ceea ce privește cheltuielile sau pentru ce s-au cerut bani. Da. Există raport, cred că n-am văzut proiectul. Vedeți că nu este o entitate de drept privat, este o entitate de drept public.